Viitorul înseamnă energie electrică. V-am arătat asta în 9 episoade ale podcastului Eu și Energia. Dar ce va trebui să fac în viitor un electrician? Mai digitalizați, care să știe să lucreze mult mai mult cu ce înseamnă informatizare. Pentru că lucrurile acum nu se mai întâmplă neapărat. Vine electricianul și pune contorul de tensiune într-un punct. Dar până atunci, sistemul energetic, companiile din energie au nevoie de specialiști acum, astăzi și nu de puțini. În aceste momente avem nevoie de toți specialiștii. Nevoia de specialiști este în toate ramurile, de aici interesul companiilor de a investi în formarea noilor generații de energeticieni. În vremurile actuale, școlile profesionale revin în atenția societății cu un alt nume, colegii tehnice duale. Tot am o chestie, o meserie, ceva să învăț, aveam un unchi care mi-a arătat, uite, electrică, nu vrei să încerci? Da, sigur, cum să nu? Iar companiile investesc bani în acest tip de învățământ, care se adaptează la viteza digitală. Studenții care vor pleca direct de pe băncile școlii și vor ajunge să lucreze în domeniu, vor avea nevoie și de partea asta digitală. Căutăm în această ediție și răspunsul la întrebarea: merită ca un energetician să rămână în țară? Asculți Eu și Energia, podcastul care are grijă de facturile tale. Bun găsit tuturor! Aceasta este ultima ediție a podcastului Eu și Energia din acest sezon. Suntem Cătălin Striblea, Mihai Nicuț, redactor șef al publicației Economica.net și Mihai Bucureșteanu, redactor Europa FM. Demersul nostru vreme de 10 episoade a fost acela de a vă explica cum funcționează sistemul energetic de la noi, dar să vă și dăm câteva idei utile ca să micșorați factura la curent electric. Iar acum venim cu o recomandare de viitor, sau pentru o meserie de viitor. Întreaga societate a viitorului va fi legată de curent electric și o sumedenie de meserii vor face parte din această rețea. Meserii care încep să fie din ce în ce mai bine plătite. De unde știm asta? Ascultați-ne un pic. Faceți un exercițiu simplu. Cât de ușor este să găsești un instalator într-un oraș mare din România? Și cât de ușor ajunge acesta la intervenția de care ai nevoie? Și da, cât costă această intervenție? Iar aici este vorba de specialiști cu o pregătire medie, dar gândiți-vă că așa cum căutați voi electricienii, la fel îi caută și marile companii. Unde să găsești acei oameni care știu să lucreze atât cu curentul electric, cât și cu sisteme digitale din ce în ce mai complicate? Ca să răspundem la întrebarea asta, l-am chemat pe Mihai Nicuț, care ne explică întâi cine sunt acești lucrători. Pe scurt, sunt ingineri. Și, din păcate, sunt din ce în ce mai puțini, pentru că, după cum foarte bine știm, anii, mai ales anii tranziției, prin care eu și cu tine am trecut cumva, inclusiv în studenție și când ne-am ales ce vrem să facem, foarte puțini dintre noi alegeau profesii tehnice, după o perioadă comunistă în care inginerul, într-adevăr, a fost favorizat cumva și era și o mândrie și era și o plată mai bună. Bun, după 1990, toți am mers spre lucruri, sau toți, majoritatea, spre lucruri mai umaniste, mai drept jurnalism, economie, foarte puțină lume s-a îndreptat atunci spre politehnică și asta se vede acum. Drept urmare, schimbarea majoră pe care a produs-o în societate căderea comunismului se vede 30 de ani mai târziu într-un mod neașteptat. Societatea digitală și complet electrificată ne prinde cu un deficit major de lucrători în domeniu, dar și cu o sumedenie de profesioniști plecați din țară. Media de vârstă, atât în ce înseamnă firmele care se ocupă de rețele, cât și în firmele care se ocupă de producție, este înaintată. Cred că la unii dintre producători vorbim deja de peste 55 de ani. Deci este o generație care urmează să se pensioneze și, din păcate, vin foarte puțin din urmă, pentru că în anii care au trecut nu am făcut atât de mulți ingineri. Situația începe să se schimbe însă. Iar companiile de la noi au nevoie de forță de muncă. Alin Crăciunescu este reprezentantul unuia dintre cei mai mari distribuitori de energie electrică din România.
În aceste momente avem nevoie de toți specialiștii. Nevoia de specialiști este în toate ramurile, de aici interesul companiilor de a investi în formarea noilor generații de energeticieni. Profilul nostru este mai degrabă unul tehnic, electric, energetic și ce ține de infrastructura întregului sistem de energie. Noi, ca și activitate, gestionăm rețelele de distribuție energie electrică și ne dorim ca, prin activitatea noastră, energia să ajungă în casele oamenilor în plină siguranță. Acum 15 ani, când eu am intrat în sistem, pentru a citi consumul fiecărei gospodării, era nevoie ca să meargă o persoană în teren să culeagă acel index de pe contor. Astăzi vorbim de contoare inteligente, contoare care sunt în stare să transmită indexul în mod automat. Tot în urmă cu 15 ani, pentru fiecare avarie care era în sistem, era nevoie să deplasăm o echipă în teren, pierdea timp în trafic, cu deplasare. Astăzi deja vorbim de sisteme de telecontrol sau de automatizare și lucrurile se întâmplă de la ore în minute. Reușim să realimentăm clienții noștri fără să mai fie nevoie să intervenim în teren efectiv cu oamenii. Toate astea sunt un întreg proces de digitalizare a sistemului energetic și cu impact inclusiv asupra formării viitorilor tehnicieni. De fapt, la toate bursele de muncă, una dintre calificările cele mai căutate este cea de electrician. Unii angajatori numesc această criză acută, iar salariile au accelerat puternic. Sunt astăzi companii care oferă 8.000 de lei pe un post de electrician cu pregătire medie. Totuși, Mihai Nicuț spune că asta se poate transforma într-o veste bună pentru cei care aleg acest domeniu. Sunt câteva lucruri. Unu, din ce în ce mai mulți tineri au reînceput să se ducă la Politehnică, iar acolo, în calitate de studenți, sunt tratați destul de bine de companie, adică ceea ce nu se întâmpla când eram eu și cu tine tânăr și terminam facultatea și ne întrebam, dar noi unde oare o să muncim peste la anul sau peste 2 ani? E, acolo, încă din anul 2, în anul 3, am fost la un târg de joburi la Politehnică în acest an, se bat companiile pe ei, practic. Sunt standuri, dar vino la noi, uite ce-ți oferim, ce poți să faci, ce știi să faci, noi avem nevoie de asta, crezi că poți, crezi că nu poți. Salariile sunt atractive. De fapt, mare atracție rămâne posibilitatea de a pleca în afara țării, mai ales în cadrul companiilor care au activitate pe mai multe continente. Din nou, Mihai Nicuț. În România sunt companii mari care oferă posibilitatea tinerilor absolvenți să lucreze în cadrul acelei companii, dar nu neapărat în România. Poate să lucreze în vest. Pentru poate că aici să lucreze... vorbim de corporații, nu? Exact. Pentru că vorbim de companii care, fie că sunt producători, furnizori de echipamente, fie că sunt furnizori de tehnologie pentru industria energetică, vorbim și de asta, sunt companii, nu le dăm numele că suntem la radio, dar sunt companii care activează pe toate continentele lumii, prezente în România, cu centre de inginerie. Dar, cum vă spuneam și la început, salariile în acest domeniu acum nu sunt tocmai mici. Iar viitorul, am văzut împreună în cele 10 ediții Eu și Energia, înseamnă... aproape numai energie electrică. Mă întorc la Alin Crăciunescu. O meserie care îți poate aduce satisfacții foarte, foarte mari dacă observăm că absolut tot ce se întâmplă în jurul nostru depinde de curentul electric. Indiferent ce vrei, ce-ți dorești într-o casă, într-o locuință, într-o firmă, ești absolut dependent. Dacă nu ai apă, dacă nu ai gaz, cu ajutorul energiei electrice poți să-ți îndeplinești nevoile respective. Dar dacă nu ai energie electrică, nu poți să faci nimic într-o locuință. Deci, din punctul meu de vedere, această meserie are o importanță majoră în societatea noastră și această importanță crește de la zi la zi. Și datorită faptului că orice locuință deja trece spre un sistem mix de consum-producere sau ne dorim, asta e ținta, asta e viitorul și atunci cu atât mai mult crește importanța meseriei de electrician, energetician. Nu e suficient să știi să schimbi o priză și o siguranță, e nevoie în viitor să reglezi un invertor pe o instalație de producție reducere fotovoltaică, să poți să înțelegi ceea ce se întâmplă, care semnalele, care să citești lucrurile pe care ți le dă un invertor, să le înțelegi și să faci reglajele de care ai nevoie ca tot sistemul să funcționeze corespunzător. Și de aici mediul privat a început să-și facă singur școala. Toate companiile care lucrează în domeniul energetic au început să-și formeze proprii angajați. Ele contribuie la finanțarea școlilor, dar și la regândirea viitorului. Acolo unde statul lipsește, compania intervine. Din nou, Mihai Nicuț.
Și atunci ai nevoie de, cum se cheamă, inginer energetician? Sau? Da, energetician, electronist, electrician. E nevoie și de studii medii, nu doar de inginer. Și pentru studii medii se fac lucruri. De cel puțin de câțiva ani de zile, cred că se apropie de 7, 8 ani, 10 ani de zile de când văd eu asta, se organizează școli de învățământ dual. Fiecare companie care se respectă din energie, atenție, chiar și cele de stat, adică aproape toate companiile de stat, pe lângă cele private mari, au ceea ce se cheamă, susțin ceea ce se cheamă învățământul dual. Adică subvenționează, plătesc de la ele o clasă de 30, poate 35, 26 de elevi la 1, 2, 3 licee din țară, în care plătesc pentru dotarea clasei, plătesc copiii, le dau burse câteva sute de lei pe lună, depinde de la una la alta, și le oferă ulterior și posibilitatea unor stagii de internship în companiile respective. Asta dacă nu vor să meargă mai departe. Dacă vrei, de exemplu, dacă vrea să se oprească pentru electrician, nu-ți trebuie facultate. Dar dacă te-ai oprit acolo la studii medii și te-ai dus într-o astfel, ai cel puțin jumătate din șansele tale de a-ți găsi de muncă în domeniul ăsta la o companie care plătește decent, sunt asigurate. Nu cred că o să fiți surprinși când o să aflați cum arată lista acestor companii. Da, și Complexul Energetic Oltenia, și Nuclear Electrica, și Hidroelectrica, și Enel, și CEZ, și E.ON, toți. Toți susțin învățământul dual, creează clase în liceele tehnice din anumite zone în care activează, urmând ca copiii care se duc acolo și învață să fie ajutați, inclusiv cu tehnică, pentru că e un învățământ specializat, da? Nu poți doar să vorbești despre cum se plimbă curentul electric, trebuie să mai ai și un laborator acolo. Și este tot acest efort financiar, sau mare parte din el, este susținut de companie, atât pentru a asigura baza tehnică a educației, cât și pentru a plăti copiii, pentru că aleg această clasă duală, după care, din acea bază de absolvenți de liceu care se creează, companiile să aibă forța de muncă pentru a înlocui actuala forță de muncă. Așadar, învățământul dual ia locul vechilor școli profesionale. El este finanțat de companii, dar în realitate oferă oportunități copiilor din România. Iar la tipul de carieră pe care îl oferă astăzi, poate dispărea și rușinea falsă pe care societatea românească o pune asupra acestor categorii școlare. Este de-a dreptul o oportunitate în viață să poți pleca cu un salariu de începător care vine spre 1000 de euro. În plus, se plătește o bursă lunară în acest tip de învățământ, care poate ajunge și la 500 de lei. La fel, elevii au asigurat o masă pe zi, iar pe tot parcursul școlii, aceasta este de tip practic. Dar, de fapt, marele avantaj este că locul tău de muncă este virtual asigurat la finalizarea școlii. Exact, cel puțin pentru domeniul care nu necesită o specializare foarte mare sau studii universitare aprofundate și necesită doar studii medii, cu siguranță companiile trebuie să se implice și să își aducă, să-și culeagă, practic, să-și facă rost de forță de muncă, să-și facă rost de angajați, de oameni, să-i cultive de mici, astfel încât atunci când vor crește să aibă de unde să-și ia oamenii să-și continue activitatea. Iar dacă discutăm despre ce înseamnă, hai să spunem, pregătire mai înaltă, de genul inginerilor sau de genul automatizării sau IT-știlor pentru sectorul energetic, cred că trebuie să contribuie, deja contribuie, dar trebuie să contribuie și mai mult la dotarea universităților românești, mai ales cu tehnică, pentru ca acești studenți, viitori absolvenți, viitori ingineri, să știe cât mai multe lucruri. Ei știu deja, sunt absolvenți români care lucrează în companii afară, plecați de pe băncile școlii, deci știu deja foarte multe lucruri, dar acest lucru trebuie să continue și trebuie să fie extins, pentru că, repet, oamenii actuali, din actualul sistem, ies la pensie. Vă propun acum să-i cunoaștem pe Robert și Alex. Robert este în clasa 10-a la Colegiul Tehnic Energetic din București, iar Alex se apropie de finalul studiilor în cadrul colegiului. Mihai Bucureșteanu a stat de vorbă cu cei doi despre școala și viitoarea lor meserie. Înainte de toate, trebuie să afle și cei care ne ascultă ceva despre voi și eu o să încep, dacă îmi permis, cu cel mai mic, cu Hanman Robert. Tu ești elev în clasa 10, dacă am reținut bine, la Colegiul Tehnic Energetic Dual. Cum ai ajuns aici și ce te-a determinat să mergi pe această latură?
Și m-am determinat slujba de electrician. Mi se pare un job super bun de viitor și colegii, adică viitorul de colegi. Ai ales practic o meserie, știai exact că de acolo poți să pleci deja cu o diplomă, poți să te angajezi direct undeva. Da. L-avem altul de nici pe Alex Covacu. Tu ai terminat studiile, îmi spuneai mai devreme, ai făcut deja 5 ani la acest colegiu, continui studiile după. Ai fost prima clasă duală. Cum a fost perioada asta pentru tine? Pură coincidență am intrat. Nu a fost nimic calculat să intru la profesională. A fost chestia că căutam o chestie, o meserie, ceva să învăț, aveam un unchi care mi-a arătat, uite, electrică, nu vrei să încerci? Și am zis, da, sigur, cum să nu? Și am găsit clasa, m-am înscris, am intrat. Spuneai de unchiul tău, ce ți-a arătat? Nu știu, schimba o priză? Schimba o priză, trăgea niște cabluri prin casă și eram, ia uite, pot să fac și eu asta. Și nu e o chestie foarte grea și o meserie foarte frumoasă. Un pic riscantă dacă te gândești așa, dar foarte bună. Mă întorc la Robert, cum arată o oră de curs la voi acum? O oră plină de viață, adică fiecare elev încearcă să răspundă cât mai mult, să învețe cât mai repede. Ce învățați? Dăm niște materii. Anul trecut am avut măsuri electrice în curent continuu și anul ăsta suntem pe măsuri electrice în curent continuu și anul acesta măsuri electrice în curent alternativ. Și asta vorbind de partea teoretică, practic faceți ceva? Adică practic, izolați firele, cum vedem fiecare pe acasă? Suntem, avem săptămâni de practică comasată în care suntem trimiși la diferite stații electrice. Și acolo ori mergem, facem contoare, legăm fire sau... Ți-e frică de curent? Îmi este, dar trec peste. Revenim la ce fac companiile. Aceasta nu este o investiție doar pentru prezent. În realitate, companiile energetice se pregătesc de viitor. Acestea vor domina piața muncii, dar și economia viitorilor ani. Din nou, Mihai Nicuț. Europa se află în momentul de față într-o cotitură. Poate că a fost nevoie de acest război și de această explozie a prețurilor la gaz pentru ca continentul să-și dea seama în ce dependență teribilă de materiile fosile pe care nu le deține și le importă se află. Această electrificare însă va fi dureroasă pentru că vedem prețurile. Eu nu cred că prețurile vor scădea la nivelul anilor 2019, pre-pandemie 2019-2020. Cu siguranță prețurile vor fi mai mari, dar electrificarea pare a fi cumva singura soluție pentru a asigura o anumită independență energetică acestei țări și acestui continent. Bun, România mai are gaze, să spunem, sperăm că va mai avea, dar Europa în sine nu are gaze și continent fără energie electrică nu se mișcă nimic. Și tot acest import de fosile din zone care se vede că sunt și periculoase, sunt și complicate și din Rusia nu a venit doar gaz, a venit la pachet cu invazie și așa mai departe, trebuie să ne facă să ne gândim că ne trebuie tot mai multă energie electrică, trebuie să producem tot mai multă energie electrică pentru din surse diverse, cât se poate, cât se mai poate din fosil, cât se mai poate din hidro, cât se va putea din regenerabile, cât vom putea integra în rețea vânt și soare care este intermitent, dar se poate ajustat cu hidro, cu baterii din ce în ce mai mari, cu sisteme de pompaj, cu hidrocentrale, centrală pompă care să prinde apa sus și jos când e nevoie să se consume curentul. În teorie se poate și trebuie să ne schimbăm noi înșine comportamentul inclusiv la consumul de energie electrică. Dar ce descrii tu, asta înseamnă că va fi o piață de muncă extraordinară asta, adică cere resurse umane mari, din ce în ce mai mari, pentru un domeniu... Da, o parte din forța de muncă va fi reconvertită și aici ne referim la ce se va întâmpla cu închisul, că se vor închide la un moment dat și fosile, ce înseamnă cărbune, de exemplu. Și vorbim despre reconversia unor tipuri de mineri și tehnicieni de la vechea industrie energetică grea la actuala industrie energetică, pentru că e nevoie de tehnicieni și la turbina eoliană, e nevoie de oameni și la panou fotovoltaic de electricieni, nu doar în mină sau la banda de cărbune sau la termocentrala pe cărbune. La fel de interesant este modelul viitorului electrician. Nu mai vorbim aici de modelul meșterului care vine cu o șurubelniță la lucrare.
Și da, pe lângă acești oameni, date fiind vârsta, mai ales în România, vârsta mare înaintată a personalului, este nevoie și de oameni care să vină. Dar alt tip de electricieni, de energeticieni, decât cei pe care îi știam noi, să zicem, acum 40-50 de ani de zile. Chiar dacă energia, curentul electric e tot același, nu s-a schimbat. Ce înseamnă alt tip? Adică la... Alt tip, mai digitalizați, care să știe să lucreze mult mai mult cu ce înseamnă informatizare, care să... Pentru că lucrurile acum nu se mai întâmplă neapărat... Vine electricianul și pune contorul de tensiune într-un punct. Lucrurile sunt telecomandate. Stațiile electrice, câteva stații electrice din București sunt controlate de la distanță. Nu mai vine cineva acolo să apese un întrerupător. Deci, oamenii, forța de muncă va trebui să fie mai bine calificată decât era acum câteva decenii, pentru că trebuie să mai știe și alte lucruri. În realitate, acești elevi vor trebui să fie perfect adaptați tehnologiei viitorului. Iată ce spune și Alin Crăciunescu. Pe lângă cunoștințele tehnice de bază din domeniul energetic, sigur că este nevoie de oameni care să urce pe un stâlp, este nevoie de oameni care să înțeleagă ce se întâmplă cu sistemul energetic, este nevoie ca acești energeticieni să aibă și abilități tehnice, digitale, să fie în stare să utilizeze o tabletă, să fie în stare să interpreteze datele dintr-un analizor a calității energiei electrice, să fie în stare să înțeleagă cum funcționează întreg sistemul informatic suprapus peste sistemul energetic. Sunt lucruri care merg mână în mână și digitalizarea spre asta conduce. Iar aceste colegi duale încearcă să țină pasul. Greul a fost în pandemie, când circuitele de pe banca de lucru din laboratoare s-au mutat pe ecranul unui laptop. Roxana Turcu de la Asociația TechSup ne-a povestit cum s-au adaptat aceste unități de învățământ la schimbările digitale. Scopul de la care noi am pornit a fost să susținem, mai ales atunci în pandemie, trecerea profesorilor în mediul online și să le dezvoltăm competențe pentru a face lucrul ăsta. Și o nevoie care a apărut atunci foarte mult și cred că este specific acestui tip de învățământ și acestor profesori era de ce să facă și cum să facă practica în mediul online. Noi nu am ajuns direct în laboratoare, dar ce am făcut a fost să facilităm contactul profesorilor cu specialiști care să explice mai bine cum se întâmplă practica, ce dispozitive folosesc, cum se întâmplă și partea asta digitală și cum influențează activitatea unui specialist în domeniul tehnic. Iată că soluțiile digitale ne ajută mai mult decât am sperat. Specific pentru domeniul energetic, mi se pare că acesta este și viitorul, ca să zic așa, iar studenții care vor pleca direct de pe băncile școlii și vor ajunge să lucreze în domeniu vor avea nevoie și de partea asta digitală. Revenim la Alex și la Robert acum. Învățământul dual le-a permis să meargă, așa cum ați auzit, în marile stații electrice din oraș. Dar ce fac la școală, la cursuri? În cadrul colegiului aveți și laboratoare? Avem. Și ce faceți mai exact în colegiu, pe lângă practica? Și decât anul ăsta, noi în momentul ăsta facem, legăm fiere foarte mult și conductoare. Mă întorc la Alex, tu deja ai terminat, cum spuneam și mai devreme. Cât de importante sunt vizitele în teren și după aș vrea să te gândești cea mai complexă activitate pe care ai făcut-o în cadrul colegiului din punct de vedere al practicii, trecând peste cursuri. În primul rând este foarte important orele de practică, pentru că acolo vezi cum merge totul, cum care e cursul. Acolo înveți să te protejezi de curent, acolo înveți să fii atent, să nu dai cu capul într-un cablu, să nu te apropii foarte mult de linele foarte înalte, pentru că riști să mori în 2 secunde. Cea mai grea chestie din liceu care am făcut-o la practică au fost circuite, machete cu circuite. Și după ăștia 5 ani, ai vreo diplomă? Adică poți să te chem la mine să zic că să-mi schimbi și mie priza sau să-mi pui o siguranță? Sau mai ai nevoie de... Oamenii ai spus că continui studiile și ar vrea să-mi detaliez și partea asta ce înseamnă a continua studiile. În primul rând am terminat profesional. Chestia este că am ieșit cu o diplomă de calificat în stație, rețele, chestiile astea. Și iar acum continui pentru a avansa în grad, cum ar veni chestia cu bacul, facultăți. Asta e toată chestia cu continui studiile. Robert, mă întorc la tine, tu... Să merg mai întâi la facultate și după să încep slujba. Sigur, poate unora dintre voi li se va părea o poveste legată de viitor, dar l-am întrebat pe Mihai Nicuț dacă astăzi această meserie ar putea fi interesantă, chiar acum, în prezent.
E atractiv astăzi să lucrezi în orice presupune astfel de servicii, fie că este electrician, fie că este instalator, fie că este constructor de case, fie că este orice, sau încă este. România a cunoscut o creștere exponențială, cel puțin a sectorului de construcții, inclusiv business, inclusiv rezidențiale. Orice clădire are nevoie, în primul rând, de instalație electrică. Odată pusă instalația electrică, acea clădire trebuie racordată la o rețea. Da? Rețeaua aceea trebuie să ajungă la clădirea nouă care a apărut. Și așa mai departe. Evident, a fost nevoie și este în continuare cerere pentru astfel de posturi, pentru astfel de oameni care nu sunt deloc prost plătiți, comparativ cu, haide să spunem, 1000. Tocmai de aia devin și cumva greu de găsit, pentru că mulți au plecat în străinătate pe salarii mai bune. Iar visul salariului mare de peste granițe îl au și Alex și Robert. V-ați gândit să plecați din țară după... Da, m-am gândit. De ce? Pentru un trai mai bun, în primul rând. Doar că depinde foarte mult de ce îmi rezervă viitorul. Nu-mi place să fac planuri chiar așa de lungi și neîmpărtate, pentru că dacă găsesc un salariu foarte atractiv în țară, cu tot sufletul aș rămâne. Doar că ar fi și o chestie plecatul în afară. Doar că nu sunt așa sigur încă. Încă mă gândesc dacă da sau nu, să văd ce fac, să văd cum merge și cum decurge. Tu? M-am gândit și eu să plec afară, dar mai întâi să văd cum decurg anii, să văd cum este mai întâi la slujba în România și după, dacă văd că e nașpa, să mă mut în altă țară. Toată lumea se gândește, mai ales în perioada asta de criză, la partea financiară. Cam ce salariu ați vrea voi după ce terminați studiile? Foarte grea. Un salariu decent să-și de început ar fi undeva la 3.000 de lei, fără experiență, iar după ce avansez am standarde și am cerințe. Pentru că, vremuri grele, trebuie să trăiești, trebuie să-ți asumi și dacă ai și o familie, e foarte greu. Tu fiind mai mic, probabil vezi puțin diferit lucrurile în momentul de față. Eu le văd, da, mai mici, poate 2.500 la început și pe viitor cât mai mult. Această plecare în străinătate complică enorm lucrurile. L-am rugat pe Mihai Nicuț să facem un calcul prin care să putem vedea dacă România poate concura cu țările vestice în a răsplăti astfel de meseriași, fie ei cu pregătire medie sau universitară. Dacă ne referim la zonele mai bogate din România și la posibilitățile pentru cineva care are o anumită specializare și a plecat și se poate întoarce într-o zonă mai bogată din România și are posibilitatea să lucreze la o companie mare și, de exemplu, nu și-a vândut apartamentul de aici, eu cred că în câțiva ani de zile nu va mai fi mai rentabil pentru el să locuiască acolo decât aici. Bun, desigur, poate că mai sunt diferențe de cultură, civilizație, poate că Bucureștiul n-arată ca Münchenul sau ca Parisul sau ca Milano sau ca ce vrei tu, dar strict din punct de vedere al costului, pentru că costurile cu costul vieții în Occident, dacă nu ai o proprietate, chiria este mare. În România, dacă ți-a rămas casa când ai plecat, poți să te întorci, chiar dacă ai câștigi, să spunem, cu 500-600 de euro pe lună mai puțin, practic tu vei trăi mai bine, pentru că încă costul vieții este mai mic în România și nu vei plăti chirie pentru că ai casa ta din care ai plecat. România este o nație de proprietari, totuși 98% suntem proprietari pe clădirile, poate nu sunt frumoase, sunt urâte, dar sale noastre. Dar aceste companii nu înseamnă doar tehnicienii care lucrează în mânuirea curentului electric. Cred că în aceste zile toată lumea a auzit de piața curentului electric, de cumpărări și vânzări, de burse, de traderi sau alte mecanisme complicate în tranzacționarea curentului electric. Acest mecanism va suferi modificări, dar cu siguranță este unul care va sta la baza sistemului energetic în anii următori. Sunt slujbe interesante și bine plătite, fie că lucrezi direct în domeniul comercial sau în cel al reglementării. Mihai Nicuț. Aici ține mai mult de, haide să spunem, de trading, de tranzacționare, de comerț, de cunoștințe foarte bune legate de piața de energie electrică, pentru că și aici, ca și la bursă, practic te joci cu niște valori, numai că nu sunt acțiuni, sunt ordine de vânzare și cumpărare de curent sau de gaz. Poți să câștigi sau poți să pierzi și poți să pierzi mult. Este nevoie de... Trebuie să știi foarte multe lucruri, trebuie să te uiți pe foarte multe ecrane în același timp, inclusiv mai ales pe prognoza meteo, dacă faci tranzacții cu energie electrică, pentru că tu trebuie să știi dacă pe piața unde vei comanda tu ca să vinzi, trebuie să știi dacă va bate vântul și va fi excedent de putere, pentru că atunci prețul va scădea și tu trebuie să știi foarte bine acest lucru în momentul în care plasezi un ordin de vânzare sau de cumpărare. Trebuie să te uiți pe ce se întâmplă pe piața de lângă tine, trebuie să te uiți dacă tranzacționezi energie electrică și la ce se întâmplă cu prețul gazului și la ce se întâmplă cu prețul combustibililor din petrol. Trebuie să fii foarte atent și trebuie să
știi să faci comerț. Ne apropiem de final. I-am întrebat pe elevii noștri de ce ar recomanda tinerilor să meargă la noile licee profesionale, acum numite colegii duale. Un prim mesaj ar fi pentru părinți să caute să oște copiii încă din clasa 5-a sau a 6-a chiar. Pentru că dacă un copil a ajuns deja la liceu în clasa 10-a și nu știe ce să facă cu viitorul, e cam rău. Pentru că liceul te formează, acolo vei să cunoști oameni, acolo ar fi pasul spre maturitate liceul. Și dacă nu știi ce să faci încă din clasa 9, să zicem, nu prea ajungi departe. Pentru că te pierzi pe drum dacă n-ai un traseu stabilit și nu știi unde să te duci. Pentru că vin foarte multe oferte și nu știi de unde să iei, nu știi ce ai făcut de mic, nu știi ce îți place. N-ai învățat despre tine, nu ți-a arătat nimeni, uite, încearcă asta să vezi de mic, să știi în liceu. Te axezi doar pe asta ca să o faci bine până la capăt. Pentru că dacă le încerci pe toate, nu prea ai șanse să le termini pe toate. Prieteni, acest episod nu este doar o prezentare, ci și o oportunitate. Astăzi, cu siguranță, ne uităm cu temeri la această piață a curentului electric. Am încercat în aceste episoade să vă explicăm mecanismele complicate ale domeniului, dar și cum putem să le folosim ca să avem cât mai mult de câștigat. Sunt aici 10 episoade cu încercările noastre de a contribui la o societate mai bună și mai echilibrată. Sper că această incursiune într-o lume tehnică să vă fi fost utilă și plăcută. Iar dacă într-adevăr aplicați câteva dintre soluțiile propuse de noi, ne bucurăm că v-au fost folositoare. Spor la treabă vă dorim! A prezentat Eu și Energia. Pregătește-te azi pentru energia viitorului și află totul despre dreptul tău la energie. Urmărește în întregime pe europafm.ro podcastul Eu și Energia, susținut de Enel.